Nu vă interesează cu cine e, ce face. Dacă este cu voi, cu dumneavoastră sau cu oricine, iubiți-o, ajutați-o, oferiți-i orice din lume să fie mai frumos. Ce poate să fie mai frumos? Unei mame, unei iubite, prietene, toată dragostea, toată iubirea. Din afară de falsitatea să nu-i oferiți nimănui, nici o femeie. Iubirea, credința. Asta este cel mai frumos cadou unei femei, să-i dați o floare. Nu o interesează floarea, dar o interesează inima, iubirea voastră. Că dacă nu aveți iubire, degeaba nu poate nimeni să vă aducă la normalitate. Așa că iubiți-vă femeia. Ascultați vocea Sfântului Părinte Papa Francisc. Nu judecați femeia. Nu bateți femeia. Femeia trebuie iubită, ajutată și înțeleasă, la acest blog că iubită. Femeia iubită, cel mai frumos cadou pe care îl puteți oferi. Ceea ce vreau să vă spun în acest vlog, că va fi un vlog foarte mare, este că, cum vă spuneam, nimic nu se face în viață fără Dumnezeu. Dumnezeu este omul, este Tatăl nostru creator. Nu oricine ne poate ajuta. Oamenii din jur ne vor rău. Nimeni nu ne vrea binele. Singurul este Dumnezeu care ne ajută, ne iubește, ne readuce la viață și ne scoate din belele. Nu ascultați sfatul prietenilor, doar sfatul lui Dumnezeu. Dumnezeu este Cel care ne iubește, Cel care ne vrea tot binele. El este creația noastră. Dragii mei, vă doresc niște momente extraordinare de frumoase, în care să vă iubiți unii pe alții, așa cum ne iubește Dumnezeu pe voi. Și tuturor mamelor care aduc pe lume un înger, un copilaș, nu faceți avorturi. Și pentru cei care vorbesc urât despre fete și le jignesc și nu știu ce le mai fac ei, nu faceți rău fetelor. Oferiți-le iubire. Nu vor cadourile voastre, decât inima voastră. Să știe că cineva o iubește. Să știe că cineva o ajută. Să știți că în viață Dumnezeu, Mama Cerească, mama noastră, familia noastră este mai presus decât orice. Femeia, cum spune, de ce s-a creat bărbatul și femeia? Ca să aducă pace și să se creeze oamenii. Femeia, bărbatul și femeia, Adam și Eva, s-au iubit și de asta s-a creat și bărbatul și femeia, să se iubească reciproc, fără bătăi, fără omoruri, fără alte lucruri. Femeia trebuie iubită și ajutată. Vă doresc și, cum vă spuneam, rămâne în istorie Sfântul Părinte Papa Francisc, după cum bine vedeți, rămâne în istorie Sfântul Părinte Papa Francisc. Citiți Biblia, rugați-vă, nu când vine o lună. Dacă v-ați rugat în mai, asta nu înseamnă că nu trebuie să vă mai rugați în fiecare zi și în fiecare seară. Când mâncați, mulțumiți lui Dumnezeu și dați-i și celui sărac, celui care nu are, dați-i o bluză, dați-i un pantalon. Nu contează că i-ați purtat, omul se bucură
îmbrăcați pe amărâți, îmbrăcați pe amărâți. Pentru că dacă îmbrăcați, Dumnezeu vă dă îndecit, vă dă mai mult, mai multă sănătate. Banii sunt al lui cel de jos. Luați un copil, faceți toate poftele de la casa de copii, faceți toate poftele din lume să se bucure așa cum ne bucurăm și noi. Să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru sănătatea pe care o avem în fiecare dimineață, să zâmbim, să trăim și pe Dumnezeu să-L iubim. Vă doresc un minunat weekend și multe binecuvântări în această lună prea iubită a inimii lui Isus și inimii Mariei. Toate cele bune și mult succes celor care vor da bacalaureat.